Aseară pe înserate, Fecioara Maria, în Viflaim cetate, călătorind venea. Și fiind obosită, să-l aș-și căuta, în Viflaimul mare, nimeni n-o primea. Atunci Fecioara Sfântă din Viflaim ieșea, pe câmp într-o poiată, acolo s-a așeza. Pe paie întrevite, pe fânul cel stufos, aici Fecioara Sfântă născuse pe Hristos. Tiul începe a plânge, Maica s-a ruga. O, nu plânge, Iisuse, că Tu cunoști lumea. Că lumea asta mare prin Tine s-a născut, prin Tine și prin Tatăl și Dumnezeu cel Sfânt. Se aude glas spre seară al clopotelor când, că vine iară Iisus pe acest pământ. El vine în haină albă, de înger aș purta, să spele lumea întreagă de rău și de păcat. De atunci în fiecare casă se aud colindători, colinda lor duioasă răsună până-n zori, colinda lor duioasă răsună până-n zori. Cununiță pe cer scrisă, arde-n cer o lampă aprinsă, e semn de la Dumnezeu, ler, talerui, ler, că se naște Fiul Său. Bucură-te tu, Marie, că și cerul scântă ție. Pentru tine Duhul Sfânt, ler, dalerui, Domn, a coborât pe pământ. Și-o
luat de langeraș, chip frumos de copilaș. Și i-a pus nume Iisus, lerda lerui Domn, cum arhanghelul i-a spus. Trimiși de la răsărit, precum steaua le-o vestit. După stele s-or luat, lerda lerui Domn, să-l găsească pe năpărat. La Irod ei or ajuns, vestea mare de i-o spus. Irod s-a cutremurat, lerda lerui Domn, cărturari o adunat. Taina ce îi înconjoară, să o afle n-astă seară. Și așa precum citim, lerda lerui Domn, o aflat când biflai. Vine Fiul Domnului, lerda lerui Domn, pe fața pământului. Cu puterea sa cerească, lerda lerui Domn, pe toți să ne mântuiască.